Bună seara! Ne-am întors în direct în studioul Wave Radio și, așa cum vă spuneam și puțin mai devreme, și cum poate deja v-ați obișnuit, este marți, vorbim despre cultură, vorbim despre lucruri frumoase care se întâmplă în orașul nostru, așa că am invitat în această seară alături de mine să discutăm despre un eveniment aflat la prima ediție, un festival, și o să vă spunem mai multe despre el. Alături de mine, doamna Corina Apostoleanu, șef serviciu Biblioteca Județeană Constanța, sărut mâna. Bună seara! Și domnul Cristian Cialera, care este specialist al Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța. Bună seara! Bună seara! Mulțumesc foarte mult că ați acceptat să veniți să discutăm despre acest festival, Festivalul Ovidius, aflat la prima ediție. Un festival care oferă importanța cuvenită poetului pe care îl cunoaștem sau ar trebui să-l cunoaștem aici la Constanța. Cu toții sper că știm anumite lucruri despre Ovidius, iar 20 martie e o zi importantă pentru că atunci s-a născut Ovidius în anul 43 și înainte de Hristos, așa că avem acest festival Ovidius la prima ediție și Biblioteca Județeană și Muzeul de Istorie și Națională și Arheologie sunt implicate și lucrează în aceste momente și au toată ziua cu siguranță s-au pus la punct ultimele detalii și voiam să o întreb pe doamna Apostoleanu de ce are nevoie Constanța de un astfel de festival. În primul rând, așa cum ați spus foarte bine, Constanța ar trebui să știe foarte multe lucruri despre Ovidius și aceasta cel puțin din două perspective, pentru că aproape nu putem gândi acest oraș fără prezența poetului, fără această, să spunem, autoritate tutelară a orașului Constanța și, în al doilea rând, pentru că Ovidius face parte din moștenirea noastră latină, de care vorbim de foarte multe ori. S-ar putea ca și Ovidius, într-un fel sau altul, să facă parte dintre acele personalități sau acei scriitori care sunt adesea citați, dar mai puțin citiți în ultima vreme. Și spun asta pentru că știm foarte bine dezbaterile despre prezența limbii latine și, mă rog, a literaturii, y compris, cum se spune, în spațiul instituțiilor de învățământ. Așadar, un festival dedicat poetului Ovidius. Sigur că Constanța a mai experimentat tot felul de activități dedicate lui Ovidius. Spun experimentat pentru că acesta e cuvântul care mi se pare cel mai potrivit. În diferite perioade istorice, începând cu înfrățirea cu Sulmona, dar și mai devreme de atât, odată cu instalarea statuii, în Constanța și chiar aș merge mai departe, la finalul secolului XIX, când prima revistă literară a orașului s-a numit Ovidiu, într-o încercare de recuperare a tradiției și moștenirii latine, pentru că după niște ani puțini la momentul acela de administrație românească era necesar și, în al doilea rând, pentru că știm foarte bine că cumva în mentalul colectiv, să zicem într-un mod destul de puțin vizibil, exista această moștenire. Să ne gândim că avem o localitate numită Ovidiu și avem chiar un lac, da? Și că cumva exista un popor, anumite semne că ar fi existat o personalitate legată de aceste locuri. Deci pe acolo undeva începe această frământare a recuperării numelui lui Ovidiu și acele încercări, sigur, la momentul acela destul de puține, de a reface legătura cu poetul latin. Un poet latin exilat la Tomis, cetatea Tomis, actuala Constanța. Exact. Istoricii sigur că dezbat încă acest subiect, această temă a exilului, pentru că însuși poetul a fost destul de evaziv, Carmen Terror, poezie și greșeală, spune el, și toată lumea se întreabă
ce a fost această greșeală. L-a supărat pe împărat, a vorbit cum nu trebuia despre nepoata împăratului, cum au fost niște voci care au să zicem, descoperit asta în versurile lui. A fost un motiv politic, a fost unul erotic, nu se știe foarte clar, dar există peste veacuri, peste milenii, acest Carmene Terror, care încă ne produce frisoane apropo de exilul lui. Sigur, e cunoscut faptul că un astfel de exil era mai rău decât moartea, pentru că a plecat de la Roma din mijlocul unei vieți confortabile și la nivelul aristocrației romane, da, cu, să zicem, un mod de viață plăcut și cu un anumit standard de viață, și a fi trimis aici, la capătul Imperiului, era o sentință pe care greu cred că a acceptat-o poetul. Și încercările lui repetate de a reintra în grația împăratului, de a-i scrie și de a încerca prin toți cei care îl cunoșteau, prietenii și soția, din păcate nu s-au soldat cu un răspuns pozitiv. În fine, una peste alta moștenim acest poet, să zicem, și ne facem o onoare din a-i menționa numele și de a-l evoca continuu și în cadrul acestui festival. Domnule Cerlera, ce spun istoricii despre motivul exilării lui Ovidius și, de ce nu, despre viața lui Ovidius aici în Tomis? Da, este o continuă dezbatere. Eu aș vrea să spun un lucru. Din punctul meu de vedere, Publius Ovidius Naso este un fel de geniu al locului, un spirit care protejează aceste pământuri și a găsit aici sfârșitul. Știm că a fost în exil timp de aproape 9 ani până la decesul său, la vârsta aproximativă de 60 de ani. Mult timp s-a crezut că Ovidius a murit în anul 17, dar există dovezi ale specialiștilor care par să confirme ipoteza cu primăvara anului 18 încă era în viață. Sunt continue dezbateri, sunt foarte mulți istorici care au scris despre asta. Și voiam să spun că am fost la Sulmona, da, la Sulmo, locul nașterii sale, iar această neliniște predomină și acolo. Sunt foarte mulți specialiști din localitate sau din marile orașe italiene care au cercetat, care au încercat să afle care a fost acea greșeală, care a fost acea poezie. Am aflat cel puțin 4 variante, pentru că se vorbește despre Arta iubirii ca fiind opera care l-a înfuriat pe Augustus, dar în același timp sunt unii specialiști care consideră că metamorfozele ar putea să fie cauza, sau fastele, de asemenea niște opere absolut extraordinare. O întrebare care se naște este: după moartea lui Augustus, de ce noul împărat Tiberius nu l-a chemat la Roma? Deci ar fi putut să-l ierte, pentru că Augustus moare în anul 14 după Hristos, iar Tiberius ar fi avut posibilitatea să îl ierte pe acest poet exilat, și totuși nu s-a întâmplat așa. Și de aceea el și-a găsit sfârșitul aici la noi. Sunt multe discuții, exact ce spunea doamna Apostoleanu. Vine într-un teritoriu barbar, iar ce trebuie să știe lumea este că la acea vreme Dobrogea noastră nici măcar nu era organizată ca provincie romană în adevăratul sens al cuvântului. Lucrul ăsta avea să se întâmple poate la Claudiu sau poate chiar în timpul dinastiei Flavilor la Vespasian. Ce era Dobrogea în acel moment era un teritoriu controlat de Roma, dar un teritoriu care se afla mai mult în sfera de influență a tracilor odriți, care erau oarecum în zona Bulgariei și care aveau un regat, iar ei erau clienți ai Romei. Deci era un control indirect. Existau trupe militare, dar nu legiuni, cum avea să se întâmple mai târziu. Exista un mic aparat administrativ,
dar nu așa cum vom avea, să spunem, în secolele 2-3 după Hristos sau atunci în secolul 4 în timpul lui Constantin cel Mare, când avem deja provincia romană Scythia Minor cu acea capitală Latomis. De aceea noi încercăm să aflăm care a fost viața lui Ovidius la Tomis, care este traiul său cotidian, ne spune unele lucruri, ne vorbește despre pericole. Știm că a scris aici Tristele și Ponticele, scrisori de la Pont, care pentru noi sunt niște izvoare extraordinare, pentru că reușim să aflăm despre oamenii care au trăit în acea perioadă, contemporani lui, reușim să aflăm care erau pericolele. Chiar el povestește cum a fost nevoit să-și apere cetatea, noua casă, de atacuri ale barbarilor, fără să știm clar cine sunt acei barbari, dacă sunt sarmați, dacă sunt niște tâlhari, nu este foarte clar. Dar toate aceste elemente vin să îmbogățească ceea ce știam despre Dobrogea la acel moment, în secolul I după Hristos. Sunt foarte multe de spus, încă nu știm unde este mormântul lui Ovidius. Am mai vorbit la diverse prezentări despre tot felul de teorii în acest sens și noi, cei care am citit Cireșarii, ne ducem la Constantin Chiriță și ne aducem aminte că el propunea ca sarcofagul lui Ovidius să se află în mare, în apele pontului Euxin. Ce este cert, ceea ce ne aflăm noi din izvoarele istorice, este că el a fost înmormântat lângă poarta cea mare a cetății. Numai că, din punct de vedere arheologic, nu știm exact dacă poarta cea mare a cetății este cea de pe Dragoș Vodă, pe care noi am identificat-o ca fiind datată în secolul III după Hristos. Deci aici sunt niște discuții. Se poate să fi fost poartă peste poartă mai veche. Colegii mei arheologi vă pot oferi mult mai multe detalii legate de toate aceste straturi ale istoriei. Ce este cert, de asemenea, nu știm dacă Ovidius a fost înmormântat sau incinerat, pentru că ambele modalități se practicau la acea vreme. Sunt foarte multe semne de întrebare, dar misiunea noastră este să ne punem continuu aceste întrebări și să încercăm să aflăm o parte din răspunsuri, dacă nu tot. Da. Vă propun doar o foarte, foarte scurtă pauză de publicitate și revenim imediat. Maxim un minut. Comanda la Pui pe Jar! Pui pe Jar original! Nu-i altul în oraș, pui de pui servit golaș! Pui cu turte, mirodenii, pui cum vrei, pui cu sos și usturoi! Dacă mai poftești ceva, revenim la ușa ta! Dacă mai scoți câțiva lei, să vezi ce porumb îți iei! Pastramă și mititei și orice altceva mai vrei! Facebook, Pui pe Jar! Shit, pulling up and dropping shit. Gotta argue with him cause a nigga love a toxic. Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. Feel safe. Listen Wave. Broadcasting live worldwide. Right now. Wave Radio. Da, așa cum am spus, foarte puțin am fost așa un pic plecați din live, din direct, dar ne-am întors la discuții despre poetul Ovidius, despre Festival Constanța și Cristi Cealera, specialist al Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța. Ca să închidem așa puțin despre Ovidius, spuneai, Cristi, că încă nu știu istoricii, arheologii unde a fost înmormântat Ovidius și știu că una dintre teorii era la un moment dat că locul ar fi fost undeva pe insula Ovidiu.
Da, la nivel de tradiție locală, culmea, avem relatări ale călătorilor străini care în secolele 18 și 19 vin în zonă și află despre aceste legende. S-au făcut însă cercetări, nu există nicio certitudine a specialiștilor privind artefacte dar povești există. Numai că trebuie să faci distincția între sunt foarte multe legende, unele, aș zice, fără sâmbure de adevăr. Să ne aducem aminte că în perioada interbelică domnul Cergău publica legende din insula lui Ovidiu, iar una dintre aceste legende îl prezenta pe Publius Ovidius Naso ca și un sfânt creștin, ceea ce nu are nicio legătură cu realitatea. Era chiar o relatare anecdotică că el, aflat pe insulă, ar fi împietrit de uimire și că locuitorii orașului Constanța l-au luat așa împietrit și l-au adus în piață și l-au pus. Vă dați seama, nu putem să... Ele sunt frumoase, îmbogățesc, colorează, să spunem așa, această poveste, dar nu au legătură cu realitatea. Mult mai clar, e foarte posibil, trebuie să ne gândim la contextul istoric. În perioada aceea, mulți nobili romani ar fi putut să aibă, dincolo de zidurile cetății, vila rustica. Este posibil să se fi dus în vizită, să fi cunoscut lacul care acum îi poartă, lacul Sudghiol, sau să fi ajuns pe insulă. Numai că suntem obligați să vedem care este istoria reală. De aceea nu ne permitem să... Bine, eu mi-am mai permis de-a lungul timpului, pentru că am venit dintr-o altă zonă, însă în momentul de față trebuie să vedem efectiv ce dovezi avem în sprijinul unei ipoteze sau a alteia. Sunt foarte multe lucruri de spus despre Ovidius. Din fericire s-a studiat foarte bine modul în care el a ajuns la Tomis. Ne vorbește în operele sale despre călătorie, ne vorbește despre vasele care la bordul cărora s-a aflat și toate acestea vin să întregească adevărul. La unele întrebări însă cred că nu vom putea răspunde niciodată. Da, nu se știe niciodată ce descoperire arheologică va apărea la un moment dat și vom mai afla noi și noi informații despre Ovidius. Așadar, dragilor, vorbim despre poetul latin Ovidius Publius Naso, a cărui statuie o vedeți mereu în piața Ovidiu, o statuie care cumva asemănătoare există și în Italia, la Sulmona, locul unde el s-a născut. Am văzut-o și într-adevăr este la fel de frumoasă. Cristi, voiam să te întreb, pentru că am vorbit de statuie și apoi să trecem și la festival. Statuia, unii cunosc acest lucru, unii nu-l cunosc. La un moment dat a fost în alt loc în piață și la un moment dat chiar a fost dărâmată de pe soclu. A fost în mai multe locuri în piață. De la 1887, anul inaugurării, a avut într-adevăr mai multe poziții. S-a aflat și cu fața spre nord, spre orașul nou, ca să spunem așa, și ceea ce spuneați dumneavoastră, într-adevăr, în timpul ocupației germano-bulgare, în timpul primului război mondial, în toamna anului 1916, trupele bulgare l-au dat de pe soclu, au dat statuia jos și aici există mai multe povești, mai multe variante. Ce este cert este că trupele germane, cu ofițeri mai aplecați spre artă, au împiedicat ca această statuie să fie, cum zice legenda, dusă la topit în Bulgaria. Există o astfel de poveste, iar unii spun că cel care a salvat-o ar fi chiar August von Mackensen, care era șeful trupelor puterilor centrale, cel care conducea frontul de aici din Dobrogea. Ce este cert este că Providența n-a vrut ca această statuie să fie distrusă, a fost repusă pe locul său. În 1921 știm deja că își are poziția aceasta pe care o cunoaștem cu toții și
practic acest lucru s-a întâmplat odată cu sistematizarea pieței Ovidiu și cu finalizarea Palatului Comunal, actualul Muzeu de Istorie Națională și Arheologie Constanța. De aceea spun că a avut o viață zbuciumată. Făceați referire la statuia din Sulmona, dacă nu mă înșel, e 1925 inaugurată. Este același sculptor, Ettore Ferrari, care era bun prieten cu Remus Opreanu, și în același timp există două mici diferențe. Statuia din Sulmona are stilusul cu care scrie poetul, cea de aici, de la noi, nu mai are, probabil chiar în timpul evenimentelor din primul război mondial și l-a pierdut, iar un alt element distinctiv al statuii din Sulmona este că pe spate, lângă semnătura lui Ferrari, există și o fascia căzută, într-un fel, din ce spuneau specialiștii din Italia și cei de la arhivele din Sulmona, Ferrari a vrut să protesteze împotriva regimului fascist, profascist al lui Victor Emanuel al II-lea și a prevăzut că pe viitor fascismul italian își va găsi într-un fel sfârșitul. Și aici sunt discuții, bineînțeles. Da. În Sulmona statuia este într-o piață mică, e o piațetă cum au italienii, nu ca la noi într-o piață așa mare și frumoasă, și mă bucur că e așa. Am vorbit despre Ovidiu, despre viața lui, un pic despre statuia pe care o vedem și de care se bucură și turiștii și acolo se fac o grămadă de fotografii și e bine, dar e bine să știm și cine a fost Ovidiu și de ce e important pentru Constanța. Și uite că acum avem și un festival care îi poartă numele, așa că o rog pe doamna Apostoleanu să ne povestească mai mult despre acest festival aflat la prima ediție, pentru că am văzut o grămadă de evenimente pe parcursul celor 2 zile de desfășurare. Da, sigur că da. Așa cum s-a spus mai înainte, sigur că devenind un geniu al locului, un genius loci, cum spuneau strămoșii noștri latini, Ovidius patronează pur și simplu întreaga comunitate. Avem un liceu Ovidius, avem o universitate Ovidius și, sigur, avem orașul Ovidiu, avem lacul Ovidiu și așa mai departe. Se spunea la un moment dat că nu poți să vii la Constanța, că peste tot ai să întâlnești Tomis și Ovidiu în toate denumirile, ceea ce e pe undeva adevărat și natural, să zicem. Așadar, în acest festival își reunesc forțele mai multe instituții. Ați numit deja Biblioteca Județeană Ioan Roman Constanța și Muzeul de Istorie Națională și Arheologie, al cărui reprezentant se află deja aici, lângă noi. Sigur, o activitate mâine se va desfășura și la Liceul Teoretic Ovidius, pentru că acolo vor merge colegi de-ai mei și le vor vorbi elevilor despre cine a fost Ovidiu și despre colecțiile speciale pe care le avem noi, colecțiile speciale însemnând carte rar, carte cu autograf, și colega mea, Doina Moșoiu, le va vorbi despre ediții ovidiene rare. E vorba de cărți de secol 16, 17, 18 care fac mândria colecțiilor noastre și pe care le expunem cei drept mai rar din motive de conservare, pentru că dau ochii cu lumina zilei sau lumina artificială și nu e prea bine pentru ele și trebuie să le lăsăm generațiilor de după noi. De asemenea, va exista și la filiala noastră din Bulevardul Ice Brătianu o activitate tot cu elevi, tocmai în spiritul acesta al descoperirii de către tinerele generații a ceea ce înseamnă personalitatea lui Ovidiu pentru orașul nostru și nu numai pentru, până la urmă, întreaga țară. Și de asemenea, mâine, tot cu ajutorul domnului Cristian Cealera, va fi un tur ghidat al pieței Ovidiu. Domnul Cealera este cunoscut pentru faptul că povestește foarte frumos despre zonă și despre statuia lui Ovidiu și tot ce s-a întâmplat cu ea.
După masă, la ora 17, la Universitatea Ovidius, de data asta Facultatea de Arte, ne va prezenta un recital ovidian și va avea loc acolo o dezbatere unde voi fi prezentă împreună cu doamna manager Amelia Stănescu a Bibliotecii Județene Ioan Neroman. În privința zilei de joi, cea de-a doua, dar și ea foarte bogată în evenimente, aceasta va începe cu un simpozion dedicat lui Publius Ovidius Naso, chiar în ziua de 20 martie, ziua nașterii lui. De asemenea, domnul Cealera va fi prezent și ne va vorbi despre urmele lui Ovidius la Constanța. Vom avea și o expoziție a domnului Ion Codrescu, pe care cu toții îl cunoaștem, eseist și grafician, care are o carte dedicată lui Ovidiu și ne va vorbi despre ea și despre ce înseamnă personalitatea lui Ovidiu și din această perspectivă a graficianului. Și apoi simpozionul va continua cu personalități ale orașului Constanța, doamna profesor universitar doctor habilitat Florentina Nicolae de la Universitatea Ovidius, domnul Dorin Popescu, președintele Asociației Casa Mării Negre, președintele filialei Constanța Uniunii Scriitorilor și redactor șef al revistei Exponto Ovidiu Dunăreanu, și de asemenea cu profesor universitar dr. Cristina Tamaș, care și ea are o carte care se numește chiar O călătorie de la Sulmona la Tomis. Va fi interesant să vedem ce a făcut Ovidiu în cursul acestei călătorii de la Sulmona la Tomis. Aceste activități se vor desfășura la sediul nostru central din strada Mircea cel Bătrân, numărul 104A. De asemenea, pentru public va fi prezentată din nou această colecție specială de opere ovidiene. Vom avea și vernisajul unei expoziții dedicate lui Ovidiu, așa cum spuneam, a graficianului Ion Codrescu, care va avea joi practic 2 intervenții. Un recital al copiilor, al elevilor, scrisori către Ovidius. E vorba despre un concurs de poezie în care ei s-au adresat poetului Ovidiu și să vedem ce și-au imaginat că îi scriu. Copiii, cei care vor lua premiu, vor primi cărți, căci suntem bibliotecă și acesta este specificul nostru. Avem deja instalată în holul central de la parter o expoziție a arhitectului Radu Cornescu, cunoscutul arhitect Radu Cornescu, organizată împreună cu Ordinul Arhitecților, deci iată o altă instituție colaboratoare, de fapt o asociație, Constanța și Sulmona, 2 orașe, pentru că s-a vorbit mereu despre Sulmona, Madonna che scapa in piazza, ne-a plăcut foarte mult titlul acesta pe care l-a dat domnul arhitect. Și după masa, la ora 16, o consistentă discuție pe tema lui Ovidiu, cum îl percepem pe Ovidiu astăzi, o dezbatere liberă în care vor participa membrii ai filialei Dobrogea Uniunii Scriitorilor și doamna cercetător Livia Buzoianu, colaborator al Muzeului de Istorie Națională și Arheologie Constanța. Iată așadar o paletă foarte largă de activități, mergând și pe fondul nostru, pe fondul activității noastre și anume cartea, căci suntem, așa cum spuneam, bibliotecă, dar și pe fondul istoric, al eseisticii, al literaturii, al arhitecturii, al graficii, toate aceste domenii care sunt cumva conexe artelor și domeniilor umaniste, care toate celebrează prezența lui Ovidiu la Constanța. Ce aș mai avea de spus este că, completând povestirea domnului Cealera despre Ovidiu, oamenii aveau într-adevăr această conștiință a prezenței, a unei prezențe importante în această zonă și dacă mergem tot spre finalul secolului XIX, o să întâlnim în răspunsurile la chestionarul lui Nicolae Densușianu referințe, să zicem,
tot din spectrul legendelor care povestesc despre Ovidiu. Deci, cumva, Ovidiu a existat totdeauna aici. Chiar dacă pentru o vreme noi am crezut că l-am pierdut în timpul stăpânirii otomane, el nu a dispărut niciodată din conștiința publică. Și, practic, ceea ce facem noi în aceste zile cu festivalul, facem o legătură între ce s-a întâmplat la finalul secolului XIX, când s-a trezit această conștiință a prezenței lui Ovidiu, și vă spuneam că a apărut Cercul Literar Ovidiu și prima bibliotecă publică care s-a numit după Cercul Literar, care a fost înființată de Cercul Literar Ovidiu de către Petru Vulcan, și ceea ce se întâmplă astăzi cu festivalul, care face acest arc, dacă vreți, de la sfârșitul secolului XIX până acum în secolul 21, între ceea ce a fost atunci mica bibliotecă publică și ceea ce poate face astăzi biblioteca publică, împreună cu Muzeul de Istorie și Arheologie, împreună cu Facultatea de Arte și Universitatea Ovidius, împreună cu Ordinul Arhitecților, cu școlile pentru memoria poetului. Da, mă gândeam acum în timp ce vorbeați, faptul că au trecut atât de mulți ani de când a trăit aici în Tomis, de când a venit în Tomis, și cum spunea domnul Cealera, Tomisul nu era o cetate dezvoltată, nu era o cetate... Era o cetate dezvoltată. Povestea Tomisului trebuie văzută în mai multe etape. Știm că a fost o colonie întemeiată de grecii din Milet în secolul 6 înainte de Hristos. Dar la început a fost un mic târg, un mic port de scală, un emporion, cum se spune, și el a stat vreo 200-300 de ani, pentru că de-abia din secolul 3 înainte de Hristos, orașul devine liber, devine un oraș, în adevăratul sens al cuvântului, începe să se dezvolte, are independență comercială, ori asta atrage, bineînțeles, o creștere demografică și automat o înflorire din punct de vedere economic. Ce este cert, Ovidius găsește aici, acum 2000 de ani, o cetate locuită de foarte mulți greci. În afara cetății se aflau băștinașii, geții, tracii, știm că erau și alte neamuri, cum spuneam mai devreme, desarmați, pentru că vorbește despre portul lor, scrie despre cum arătau acești barbari, da? Am vorbit adesea cu arheologii mai în vârstă, încercând să aflu din secretele lor, și îmi spuneau, de exemplu, atât regretatul Constantin Chera, cât și regretatul Gheorghe Papuc, spuneau că pe vremea lui Ovidius orașul nu ar fi depășit latura de nord a pieței Ovidiu de astăzi. Însă trebuie să înțelegem că geografia zonei era cu totul alta în acea perioadă și că cetatea se întindea și în locuri în care astăzi este marea, atât în partea de răsărit, cum zicem noi, în zona Modernului, dar și dincolo de cazinoul pe care îl știm foarte bine. Deci arăta altfel această zonă, dar ce este cert, poetul latin s-a plimbat prin același loc prin care ne plimbăm și noi astăzi. Gândiți-vă că ceea ce noi numim astăzi Piața Ovidiu, fostă Piața Independenței, este practic un platou care a existat întotdeauna și e foarte posibil ca aceasta să fi fost agora, dacă vreți, locul de întâlnire al poporului tomitan, un loc de întâlnire care era continuat și de portul care se afla foarte aproape în spatele muzeului de astăzi, practic unde se află și portul modern, da? Deci zona era foarte importantă în antichitate, era acea peninsulă sau acea lamă de cuțit, acea tăietură despre care ne vorbește Ovidius și care spune că numele de Tomis ar veni de la această realitate geografică. Bine, el o punea și o punea în legătură cu legenda argonauților și a Lânei de Aur. Sunt multe de povestit, am putea vorbi ore întregi despre aceste lucruri. Un alt lucru vreau să mai amintesc. Întotdeauna constanțenii
și-au dorit să descopere mormântul lui Ovidiu și o să fac o referire, am fost ziarist și trebuie întotdeauna să-mi aduc aminte, atât de nebuniți eram să aflăm acest secret, încât în anii 30, când s-a descoperit un sarcofagul cu simboluri care există și astăzi, toată lumea a zis, am găsit mormântul lui Ovidiu. Nu era lui Ovidiu, era cu cel puțin 150 de ani mai târziu. Este foarte clar, au venit arheologi din Europa care l-au studiat, dar eu trag altă concluzie. Nu vreau să spun că a fost un fake news, dar vreau să spun că orașul și-a dorit întotdeauna să afle mai multe despre simbolul său. Da, spuneam de faptul că, deci din acele timpuri până astăzi, când avem, iată, un festival cu numele Ovidius, Constanța, noi în sine, noi, fiecare dintre noi, încă ne gândim la Ovidius, încă sper că unii, sau sper că toți reușim din când în când să mai deschidem poeziile lui, să mai citim o poezie de-a lui Ovidius. Și de asta mă uitam către doamna Apostoleanu. Biblioteca cum reușește? Spuneați de elevi care vor participa la evenimente și ei au și scris, au și compus sau lucrări ce l-ar întreba pe Ovidius, sau cum reușește biblioteca să-i atragă cumva, măcar să citească din poezia lui din când în când, sau măcar o dată? Îi provocăm în fel și chip să citească, ca să zic așa, asta e și dorința noastră și rolul nostru, pentru că, după cum știți, o bibliotecă publică are, mai ales în prezent, mai multe roluri. Bibliotecile publice au fost, în ultimii cam 20-25 de ani, supusă unui proces de modernizare totală din foarte multe puncte de vedere. Și aceasta însemnând că încercăm să nu fim numai cei care tezaurizăm ceea ce am primit de la strămoșii noștri, ci să și intrăm cumva în dialog cu publicul dintr-o instituție de tip pasiv, așa cum era considerată întotdeauna biblioteca, care aștepta să vină publicul către ea, acum merge către public. Și merge în mai multe feluri. Fizic, iată, mâine se vor desfășura activități în școli de-a binelea, deci vom merge acolo și se va citi despre opera ovidiană și se vor arăta cărți din colecțiile noastre. Deci, iată, încercăm în felul ăsta să-i sensibilizăm. Sau mai există o modalitate, și anume a pune la dispoziția tinere generații care este obișnuită cu mediile electronice cărți care să conțină opera ovidiană, sau chiar această revistă Ovidiu care este în mediul electronic, este pe pagina noastră de internet la resurse digitale și lumea poate să vadă acolo prima revistă literară și le arătăm elevilor în mediul electronic, să vadă cum s-a pornit de la tradițional către digital. Acesta este tot un efort de a face cunoscută opera ovidiană și iată, avem și un concurs pentru elevi care îi stimulează să scrie despre Ovidiu așa cum înțeleg ei, așa cum înțeleg ideea aceasta de exil. Sigur, la nivelul vârstei lor, pentru că noțiunea aceasta de exil, după cum știm, este una complexă și chiar pentru cei maturi uneori pune probleme. Problemele exilului sunt nenumărate, probleme de conștiință, de adaptare, de limbă, de multe alte, de integrare socială într-un alt mediu, etc. Sunt și eu foarte curioasă cum au perceput elevii această noțiune de exil. Practic, biblioteca nu s-a despărțit niciodată de Ovidiu, așa cum vă spuneam, și în cadrul acestui festival cred că este bine să spunem și faptul că primul bibliotecar benevol al bibliotecii noastre a fost Carol Blum, un profesor de latină de la Liceul Mircea cel Bătrân, un latinist foarte devotat, care a fost primul bibliotecar angajat de primărie, dar angajat fără bani, în 1931, și care el însuși a scris despre posibilele locuri unde ar fi mormântul lui Ovidiu. Toți latiniștii aceștia împătimiți simțeau nevoia să scrie despre Ovidiu și despre unde ar putea să fie locul lui. Și dacă
merge cineva pe resursele digitale ale bibliotecii noastre, o să descopere acolo în revistele care au fost digitizate aceste dezbateri despre care vorbea domnul Cealera și, în plus, articolele acestui primul bibliotecar al nostru. De altfel, nu este singurul. În general, latiniștii au fost atașați de această idee a găsirii mormântului lui Ovidiu. Vizualul se știe că joacă un rol important în epoca noastră și de aceea faptul că oamenii vor trece prin hall-ul central al bibliotecii și vor vedea acolo o expoziție care este dedicată poetului sau mai multe expoziții care sunt dedicate poetului și orașului Constanța, orașului Sulmona, cu siguranță că le va rămâne pe retină ceva despre acest lucru. Și întotdeauna când organizăm astfel de activități cu elevii, cu tinerii, chiar dacă uneori avem așa un sentiment, să zicem, că pătrundem mai greu în această zonă în care se află ei, care știm că este dominată acum de interese diferite de ale altor generații, eu le spun colegilor mei un lucru: nu se poate să nu le rămână ceva acestor copii în minte. Și asta este, de fapt, și rolul nostru. Vorbesc din perspectiva în care la 11 ani am fost prima dată la o lansare de carte cu tatăl meu și să știți că și acum mi-o amintesc. Și de aceea le spun colegilor mei, când suntem uneori mai sceptici, că trebuie că acolo rămâne ceva. Chiar dacă mai puțin sau mai mult, nu se poate să nu rămână. Și atunci, expoziție, concurs de poezie, prezentare în mediul digital, așa cum le place lor, trebuie să rezoneze sau există o rezonanță la cel puțin unul dintre elementele acestui festival. El e pentru toate vârstele, de la elevi până la cei maturi. Chiar astăzi 2 persoane m-au întrebat dacă pot participa și am spus: oricine poate să participe. Ușa bibliotecii e larg deschisă, e a comunității biblioteca, nu e a angajaților, ci a comunității. Da, încercați și mă bucur că faceți asta în continuare, că nu abandonăm. Exact, nu renunțați. Nu. E foarte important și, dragi constanțeni, asta v-aș ruga și eu acum. De ce nu? Chiar acum, în timp ce ne ascultați, dacă n-ați făcut-o vreodată, deschideți, dacă aveți o carte cu poeziile lui Ovidiu sau, cum spunea și doamna Apostoleanu, intrați pe site-ul bibliotecii și acolo puteți să găsiți și să citiți, să înțelegeți ce a scris Ovidius, cine era Ovidius. Sper că de-a lungul timpului, așa, ați trecând pe lângă statuia lui sau pe lângă toate aceste instituții cu numele lui Ovidius, v-ați întrebat cine a fost Ovidius. Sper că ne-am întrebat și că am căutat fiecare dintre noi informații, să cunoaștem așa o parte din patrimoniul și din istoria acestui oraș. E foarte important și avem aici lângă noi un istoric și un reprezentant al muzeului. Și domnule Cealera, de asta voiam să vă întreb. Știu că și la Muzeul de Istorie organizați evenimente cu copiii, cu tinerii. Sigur, așa cum spunea și doamna Apostoleanu, și noi, cei de la Muzeul de Istorie Națională și Arheologie Constanța, încercăm să ieșim, să îi provocăm. Acum, în această perioadă, specialiștii MINAC ai muzeului merg în instituții de învățământ, mai ales în licee, stăm de vorbă cu copiii, încercăm să le povestim despre istoria orașului și despre Ovidius într-un mod mai, amical, așa. Chiar la un moment dat am fost certat pentru modul prea amical în care țineam o prezentare. Ideea este că trebuie să le vorbești pe limba lor și în momentul acela ei vor reacționa în mod pozitiv. Am avut foarte multe surprize plăcute, dar am explicat chiar și chestiuni mai complicate. Vorbim despre exil. Exilul lui Publius Ovidius Naso a fost o relegare, o relegație, din latinescu relegatio, care este o formă mai ușoară de exil. Nu pierzi drepturile cetățenești și nici averea. El doar a fost
trimis la marginea Imperiului și a suferit printre barbari, dar a scris și poezii în limba băștinașilor, așa cum afirmă el, nu spunem noi. Ce este important este că trebuie auzim acești termeni și trebuie să întrebăm ce e cu ăsta. Adică ce e relegarea asta? Pentru că specialiștii spun Ovidius a fost relegat. Am declarat odată asta și am aflat a doua zi că am declarat că a fost renegat. Bine că n-ai aflat că a fost legat din nou. Nu, aș fi vrut să fiu întrebat, domne, ce cu relegarea asta? Da? Deci trebuie doar să punem niște întrebări și răspunsurile vor veni. De aceea sunt multe lucruri, așa cum spuneați, vrem să împărtășim nu din cunoștințele noastre, din cunoștințe și ancestorilor și a celor de dinaintea noastră. Vorbeam mai devreme de prezentarea pe care o să o facă și doamna Buzoianu. Doamna Buzoianu în 2019 a editat un volum bilingv, Tristele și Pontice, în latină și în română, o lucrare extraordinară pentru cei care vor să afle ce a scris efectiv Ovidius aici. Și de aceea îi provoc pe mulți dintre ascultătorii dumneavoastră să meargă la bibliotecă, să caute operele lui Ovidius și să afle cum era Dobrogea acum 2000 de ani. Sunt niște chiar și unele povestiri ale sale sunt anecdotice, sunt haioase, vorbește de vinul care îngheța în ulcere, de crivățul pe care nu-l suporta, că n-avea nicio legătură cu Mediterana lui mult iubită, și vorbește despre Marea Înghețată, lucru care se întâmplă și astăzi, și despre faptul că vedea peștișori care înotau sub gheață. Sunt foarte multe lucruri de atmosferă care sunt surprinse în lucrările sale de aici, chiar dacă era în continuare supărat că nu-l cheamă nimeni la Roma și se zugrăvea uneori în termeni nu tocmai pozitivi ce se afla aici. Dar noi iubim chiar și așa, îi înțelegem tristețea și credem că fiecare constanțean trebuie să știe măcar câteva lucruri despre, cum le spun eu copiilor, nenea ăla de bronz care îngheață în piață. Da? Deci despre asta este vorba. Trec pe lângă statuie de sute de ori, că îi întreb: ați fost în piața Ovidiu? Bineînțeles. Ok, ce-i cu nenea ăla? Păi e Ovidiu. Foarte bine. Altceva. A venit de la Roma. Bun. Haideți să aflăm mai multe, pentru că el ne vorbește despre Tomis, da? El ne vorbește despre legenda argonauților, el ne vorbește despre istoria reală, ne vorbește despre foarte multe lucruri. Noi trebuie doar să-l ascultăm, de fapt să-l citim. Da, așadar, dragilor, atunci când aveți întrebări, curiozități legate și de istoria noastră, de literatura noastră, de ce nu, pentru că acum vorbim de poetul Ovidius, puteți merge la bibliotecă, puteți merge la Muzeul de Istorie. Sunt două instituții deschise care colaborează cu publicul, care merg către public și organizează activități și, așa cum spuneam în această seară, de mâine, timp de 2 zile, festivalul Ovidius Publius Naso la Biblioteca Județeană, dar nu numai, ci și în Liceul Ovidius și Universitatea Ovidius sunt tot felul de activități. Și în piață. Așa e, turul ghidat și vă recomand să fiți prezenți. Sunt multe informații, vor fi puse la dispoziție și informații cum lucrări de artă, cărți vechi, dezbateri despre Ovidius la care puteți participa și, bineînțeles, vă rog să o faceți. Este un eveniment important pentru Constanța. Poate pare așa că nu e așa cu muzică, nu e cu distracție, dar măcar o oră, sigur, puteți să vă rupeți din program și să mergeți la una din aceste activități organizate de bibliotecă, de Muzeul de Istorie. Sunt lucruri importante pentru fiecare dintre noi. Dacă mi-aduc bine aminte, nu putem merge mai departe, nu putem evolua fără